Россия. Предатель православной веры! Предатель православной веры! Прочь! Прочь! Прочь отсюда! Părinte Andrei, Părinte Andrei, poporul vrea un singur lucru, dumneavoastră să vă cereți iertare, altceva poporul nu vrea nimic. Nimeni n-a spus în degeți dumneavoastră, ce nu vreți să faceți? Dar iubește poporul, dar spune... De asta să spune sau nu? Da, da, ne-a văzut. Nu iasă, să nu uite și nu iasă. Vă rog foarte. Ты православный человек так поступает, да? Consideră că poate să-și permită, venind aici fără binecuvântarea mitropolitului, provocând, atâțând și instigând la destabilizare, asta e încă un lucru care are scop acest emisar s-a reunit încoace. Mulți din ierarhii ruși nu pot suporta, însă are el niște, cred că niște lucrări care îi permite să procedeze în felul care procedează. Însă eu consider că eu i-am transmis asta ce v-am spus dumneavoastră în față, în judecata metropolitană. Am transmis și sunt gata să transmit și la Moscova lucrurile astea, pentru că să procedeze în felul următor, asta înseamnă că ai un scop de a marginaliza cineva, a instiga la ceva și a destabiliza lucrurile pașnice care sunt la noi în țară, în Moldova noastră scumpă. Deci, acum consider că subiectul este consumat. Gândesc eu că părintele, cel puțin ați văzut că a ieșit afară și din nou v-a provocat. Eu n-am fost. Data trecută au scris că eu am provocat. Acum n-am fost. A ieșit afară, singur a provocat și v-a pronunțat acele cuvinte. Deci aici este scopul lui. El este considerat provocatorul Bisericii Ortodoxe Ruse. Dacă îi îngăduie lui așa lucruri, înseamnă că are o menire careva. Vreau să tălcuiască cine și cum vrea. Noi lucrul ăsta l-am constatat și consider că dacă dumneavoastră aveți bunavoință, să iasă, să meargă, nu trebuie nici de strigat la dânsul, că nu are niciun rost. Ei ne consideră needucați pe noi, ne consideră fără tact, dar nu este așa. Pur și simplu, noi n-am să îngăduim pământul nostru să fie spurcat cu hulii de-a lui pronunțați. Înțelegeți ce este? Credința noastră strămoșească trebuie să fie apărată. Noi, dacă m-au jignit pe mine, am spus și în judecata metropolitană, personal, m-au numit cu toate, cunoașteți, denumirile care le-a spus el, nu am nimic personal împotriva lui. Și nu mă deranjează a ceea ce s-a adresat personal mie. Însă ce hul aduce împotriva credinței, să răspundă pentru acestea și în instanțele bisericești. De aceea, cred că dumneavoastră mi-ați auzit mesajul care l-am transmis din interior, cum a fost discuția, a fost deschisă, am mărturisit tot și să știi, nu are ce căta. Eu consider că el zice că noi nu suntem poporul, că noi nu suntem poporirea poporului, noi suntem o grupă marginală. Eu nu știu în ce e marginală, dar situația ce ține de apărarea credinței, sunt gata să fiu oricând marginal, dar să nu înculească Mântuitorul Hristos cum a făcut el. Să publicăm acele lucruri, sunt în audio înregistrări, ca dumneavoastră să știți cum pronunță el. Vom face în continuare declarații când va fi pregătirea tot lucrului.